Bună, dragi urmăritori! Bun come pe canalul nostru! Există 3 persoane responsabile pentru distrugerea seriei. 1. Scenariul lui Nazmiye și Seher, care le umilește prezența în mormânt. Când scriitorul și producătorul se înfurie pe actor și sunt învinși de opinia publică, distrugerea unui serial atât de bun este o sinucidere. Sau este o mare problemă care nu poate fi plătită cu bani, ci trebuie plătită prin alte mijloace? Era o datorie. 2. Halil Ibrahim, care a acceptat cu bună știință să semneze contractul pentru sezon, nu a făcut acest lucru. Așteaptă-te la un sfârșit ca acesta cu un non-actor fără talent și un scenarist furios. 3. Un bărbat fără talent, expresie facială, gramatică, gesturi rigide, creație de modă din perioada gotică, haine groaznice, Nanuka, non-actrița care nu este potrivită pentru secol și intriga spectacolului. Oricare dintre cei 3 ar fi putut evita această nenorocire. Nu au făcut-o pentru că fiecare avea propriile interese personale. Împreună, ei subestimează inteligența telespectatorilor, valorile lor morale, memoria și faptul că decizia finală a fiecărui serial depinde de telespectatori. Milioane de telespectatori au plecat și nu se vor mai întoarce niciodată. Nici o altă serie din această producție. Felicitări tuturor celor care au terminat masacrul din serialul episodul 416. Felicitări pentru acești 3 factori determinanți pentru a realiza imposibilul. În sezonul 3, ratingul a fost de 58x/a, ceea ce înseamnă că era sub locul 100 în clasamentul audienței. Dreptatea divină nu a întârziat să apară. Acest comentariu oferă o analiză aprofundată a impactului pe care l-a avut un serial sau o producție de televiziune. Scenariul Nazmiye și Seher, modul în care scriitorii și producătorii tratează personajele și povestea poate afecta loialitatea și interesul spectatorilor. Dacă scenariul nu corespunde așteptărilor publicului sau subestimează personajele, ar putea afecta succesul serialului. Halil Ibrahim semnează pentru sezonul 3. Este important ce fel de așteptări au jucătorii în ceea ce privește povestea și dezvoltarea personajului. Dacă actorii nu sunt în măsură să prevadă evenimente care le vor dăuna personajelor și poveștii, ar putea exista consecințe negative pentru serie. Acțiunea și caracterul Nanuka, casting și actorie pot influența decizia spectatorilor de a urmări un serial. Dacă actorul unui personaj oferă o performanță care se abate de la esența personajului, spectatorul poate observa acest lucru și își poate pierde interesul pentru serial. În concluzie, succesul unui serial sau al unei producții de televiziune depinde de mulți factori și important este modul în care sunt tratate personajele, scenariul și actorii. Inteligența și valorile morale ale publicului joacă un rol important, iar ignorarea acestor elemente poate afecta negativ succesul serialului. Acest comentariu subliniază importanța contribuției publicului la o producție și afirmă că producătorii ignoră uneori acest fapt. Setarea și tratarea personajelor. Setarea și tratarea personajelor de către Nazmiye și Seher pot afecta capacitatea spectatorilor de a continua să vizioneze serialul. Dacă scenariul nu corespunde așteptărilor publicului sau există inconsecvențe în personaje, poate fi inevitabil ca publicul să oprească serialul. Calitatea scenariului și profunzimea personajelor influențează foarte mult dorința publicului de a urmări serialul. Performanța jucătorului și dezvoltarea caracterului. Semnarea lui Halil Ibrahim a contractului sezonului 3 și așteptările jucătorilor sunt critice pentru viitorul seriei. Jucătorii ar trebui să fie informați despre modul în care personajele lor se vor dezvolta și motivați să facă parte din poveste. Dacă actorii simt că personajele lor nu sunt tratate adecvat în poveste, acest lucru poate afecta calitatea serialului și loialitatea telespectatorilor. Distribuție și actorie.
Performanța și caracterul lui Nanuca pot afecta foarte mult atracția seriei pentru public. Distribuția ar trebui să reflecte spiritul personajului și să permită publicului să se conecteze cu ei. Dacă actorul unui personaj oferă o performanță care nu se potrivește cu esența personajului, reacția publicului poate fi negativă, ceea ce poate duce la eșecul spectacolului. Drept urmare, succesul unui serial sau al unei producții de televiziune depinde de mulți factori, cum ar fi calitatea scenariului, dezvoltarea personajelor, performanța actorilor și așteptările publicului. Este important ca producătorii să gestioneze serialul și să interacționeze cu publicul ținând cont de aceste elemente. Inteligența și valorile morale ale publicului sunt factori importanți care afectează succesul unui serial și producătorii nu trebuie să ignore acest fapt. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali